Băi, ești fata, nu știu, am vrut să iau una mai lată, dar nu i-am găsit niciuna pentru tot ce am găsit pentru gâte. Vă văd eu când o să vă crească și o să spun, ce dor mi-era de alma mică. Era eu să stai să spui, stai să spui. Așa mă standă. Înțelegi? Păi nu știu, sunt la fel de murdar, dar dacă nu-i vedem, nu, ni se par curați. Era mai plină de culoare. Ai du? Nu, hai de ce textul nu știu. Aha, au venit fetele pe tine, ia uite ce echipă fac. Dar fii atent ce-l încolțesc, una pe parte, una... Ia-mă și tu.